Cel de-al treilea pod peste calea ferată de la Buzău se pare că prinde contur. Este vorba despre un pod rutier care ar urma să lege orașul de zona industrială și de cele două cartiere de dincolo de calea ferată, dar înainte va fi realizat un studiu de trafic. După ce se va finaliza acest studiu de trafic, vom alege cea mai bună variantă pentru acest pod, care este extrem de important pentru dezvoltarea Buzăului în viitor. Pentru că avem această hartă a planului urbanistic general în fața noastră, am mărit suprafața de intravilană a Buzăului, încercăm să o mărim, pentru că trebuie și aprobarea Bucureștiului, probabil că ne va trebui, nu probabil, sigur ne va trebui o hotărâre de guvern, că suprafața este mare, vorbesc de 775 de hectare, ne lipim de autostradă, iar în acea zonă, atenție, va fi o zonă de dezvoltare a zonei economice a Buzăului. Nu zic numai zonă industrială. Noul pod care ar urma să fie construit peste calea ferată între Bulevardul Republicii și strada Aurel Vlaicu nu va prelua și traficul greu, care nu este permis în oraș. În schimb, va avea rolul de a decongestiona circulația de pe pasarela Drăgaica, pentru că o mare parte a automobilelor care circulă pe acolo își vor schimba traseul pe noul pod. Cel de-al treilea pod va însemna economie de timp, de combustibil și de nervi pentru toți pietonii călătorii pe două roți și automobiliștii care locuiesc sau care lucrează în zona industrială.